Înregistrare, gata. Păi și eu am dormit, dar nu așa, gata. Ia. Să că te intră în cartea de conducere. A rămas așa mai deschis. Filmul tot. Da, că nu vreau să mai te gură de aia, să gândești, vreau să faci. Să mă chemă de seara, mă păceai pomană, parastază pe de seara. Da, mă, așa. Și luăm și ducem lângă mare, mă. Ai zis? Luăm și ducem încolo. Bă, nu mă știi de chile cu aia. Cât? Nu mă știi de chile. Nu, mă, îl ducem, îl trezim. Ba, dacă tu... Ce pe malul mării încolo. Și tu... Te-mi pula... Intră să mă... Te cad? Așa? Te cadă-te multe, mă. Stai și 2 sticle de bere acum, să mai sorbă. Stai să vedem, vedem. Deci, pe aia, hai, nu toate, vedem. Nu toate. Păi, dă-te-mi pula. Uite-o să lângă, să mă tușesc de mine. Am filmat în pula cu aia. Pula. Bă, filmează ăla. Mamă, în care asta e în cadra recordului, mă crezi? Asta e de la un măstin de ușor. Așa. Asta e mă. Cum se mă știe, mă, că e pe știe. Cum a dat nu mă la acolo. Ce simte-mi acolo, la